Bună ziua, dragi elevi! Mă numesc Costel Chiteș, sunt profesor de matematică la Colegiul Național de Informatică Tudor Vianu din București și astăzi, împreună cu colegul dumneavoastră de clasa 8, din clasa 8-a, Marc Chemeneș, o să facem o lecție de matematică, de aritmetică și algebră pentru pregătirea examenului de evaluare națională 2025. Pentru început, am reamintit faptul, Marc și dragi copii, că tripletul 120, 119 și 169 este un triplet pitagoreic care se află pe primul rând al tăblisei Plimpton 322. Într-o lecție trecută, Marc, cred că ai reținut faptul că pe această tăbliță, care se află la Universitatea Columbia din New York, sunt trecute 15 rânduri în care sunt triplete pitagoreice. Îți dai seama că ele au fost încrustate în formă, în scriere cuneiformă, cu mult înainte de Pitagora, pentru că Pitagora a trăit cam între 580-500 înainte de Hristos, iar tăblița e cam cu 1500 de ani înaintea lui Pitagora. Și, într-adevăr, dacă faceți calculele ușor, puteți verifica că 120 la pătrat plus 119 la pătrat egal cu 169 la pătrat. Am amintit faptul că un triplet ABC cu numere întregi, care verifică egalitatea A pătrat egal cu B pătrat plus C pătrat, formează triplete pitagoreice și, evident, că dacă ABC este un astfel de triplet, și plus minus A, plus minus B, plus minus C reprezintă tot soluții. De ce, Marc? E ușor de văzut, nu? Pentru că plus minus A, totul la pătrat, este egal cu plus minus B, totul la pătrat, plus plus minus C, totul la pătrat. Totul la pătrat. Acum, alegerea semnelor, Marc, aici nu sunt doar două triplete, adică plus, plus, plus și minus, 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 ci plus și minus se pot alege în orice mod. Și atunci aici avem două variante, împreună cu încă două variante, de sunt 4, că e 2 ori 2 fac 4 și de mulțit cu 2 fac 8. De sunt 8 triplete, având pe ABC, mai avem încă 7. În cazul când ABC sunt numere naturale, nenule, în care numerele sunt prime două câte două, adică AB, respectiv BC și CA sunt prime între ele, adică au cel mai mare valor comun 1, acele soluții se mai numesc și soluții primitive. Evident că ceea ce avem pe tablă, adică primul exemplu după prima linie din tablița Plimpton, evident că este un triplet care reprezintă o soluție primitivă. Primitiv. Și acum am dat ca exercițiu, care era prezentat și într-o lecție precedentă, dat ca exercițiu pentru acasă, să se găsească toate soluțiile primitive ale ecuației A pătrat egal cu B pătrat plus C pătrat. Soluțiile trebuie reținute, Marc, și dragi copii, dar după ceva exercițiu, și anume B-ul este de forma 2mn, C-ul este n pătrat minus m pătrat, A-ul este n pătrat plus m pătrat, m și n sunt naturale nenule, prime între ele, cu n mai mare strict decât m și n și m de parități diferite. Bun, la demonstrație, pentru că am cerut să-l rezolvăm în detaliu, observăm că un pătrat unui număr natural nu poate să fie de forma 4k plus 2. Lucru pe care noi l-am mai făcut într-o lecție trecută, Marc, da, când am dat resturile posibile la împărțirea la 4, care sunt 0, 1, 0, 2 și 3. 1, 2, 3. Și atunci pătratul său ca resturi poate să fie 0, 0 1, 1 la pătrat e 1, 2 la pătrat e 4, împărțit la 4, restul este 0, 0 3 la pătrat e 9, deci restul este 1. 1. Deci un pătrat perfect poate să fie fie de forma 4K, fie de forma 4K plus 1. 4K plus 1. Și acum revenim la ecuație. Cum atacăm problema? Dacă B și C ar fi simultan pare, ele nu ar fi prime între ele. Contradicție. Și atunci, da, prima întrebare care ne-o punem este, dar B și C pot să fie simultan impare? Dacă ar fi simultan impare, înseamnă că B pătrat plus C pătrat, nu? Impar la pătrat ne dă restul 1. Deci înseamnă că vom avea 2K plus 1 la pătrat plus 2T plus 1 la pătrat. Prin dezvoltarea binomului avem 4K pătrat plus 4K multiplu de 2, 4T pătrat plus 4T multiplu de 2, multiplu chiar de 4. Și atunci numerele sunt multiplu de 4 și atunci suma lor este multiplu de 4 plus 2, care este diferit de A pătrat, conform discuției precedente. Deci concluzia este că e contradicție, deci B și C nu pot să fie simultan impare. Deci asta înseamnă, Marc, că 1 este par și 1 este
impar. Pentru că adunarea e comutativă, hai să zicem că B este par. Deci dacă numărul B este par, înseamnă că numărul C este impar. Deci B o să fie de forma 2 ori X, X număr natural nenul, și C este impar. Și atunci înseamnă că par și cu impar face impar, deci e clar că A pătrat este impar, deci A este impar. Deci A fiind și el impar, ce am făcut? L-am păstrat pe B pătrat în membru drept și l-am trecut pe C pătrat în membru stâng. Și atunci voi avea 2X la pătrat, adică 4X pătrat, este A pătrat minus C pătrat. Care e diferența de pătrate? A minus C pe lângă A plus C. A și C fiind amândouă impare, înseamnă că atât diferența cât și suma lor este un număr par. Și atunci am notat marc pe A minus C cu 2Y și A plus C cu 2Z. Acum, dacă le-am aduna, ce am obține dacă le adunăm? Obținem 2A egal cu 2Y plus 2Z. Deci înseamnă că A este Y plus Z. Și atunci eu vreau să spun că Y și Z sunt prime între ele. Deci dacă n-ar fi prime între ele, ele ar avea un divizor comun D mai mare decât 2. Și așa cum am spus, prin adunare A este Y plus Z, iar prin scădere, dacă îl scădem pe A plus C, scădem pe A minus C, ne dă 2C egal cu 2Z minus 2Y, deci înseamnă că C-ul este Z minus Y. C-ul fiind Z minus Y înseamnă că și C se divide cu D. Și atunci cu D mic se divid și C și A, contradicție, pentru că A și C sunt prime între ele. Deci ajungem la concluzia că Y și Z sunt prime între ele. Deci ele n-au niciun divizor prim comun. Clar, până aici, Marc, da? Nu prea. N-ai făcut calculul sau n-ai apucat? N-am atunci, apucat. Hai atunci să-l facem împreună. Deci A minus C l-adunăm cu A plus C. Ce o să ne dea? A minus C plus A plus C 2. Cu cine este egal? Cu 2A. Y plus 2Z. Deci 2A, cum spui tu, va fi egal cu 2 pe lângă Y plus Z. Și dacă împărțim prin 2, ce obținem? Obținem că A este egal cu Y plus Z. Uite, l-am scris aici. Ok? Acum, dacă din al doilea îl scad pe primul, deci am A plus C din care scad A minus C, ce obțin? A plus C minus A plus C și care este egal cu 2Z, 2Z minus 2Y. Și într-adevăr, 2C este egal cu 2 pe lângă Z minus Y, împar prin adică 2 și atunci C-ul este Z minus Y, ce am scris aici. De acord? Da. Și pentru că noi am presupus că D îl divide și pe Z și pe Y, înseamnă că îl divide și pe A și pe C, contradicție. Pentru că D e mai mare decât 2, presupus, și am spus că A și C sunt prime între ele. Clar. Deci înseamnă că Y și Z sunt prime între ele. Ne întoarcem la această egalitate, deci marc, și anume 4X pătrat e 4Y ori Z, împar prin 4, deci x pătrat este y ori z. Y și z sunt prime între ele. Dacă pătratul unui număr este produs la două numere prime între ele, înseamnă că fiecare dintre ele este pătrat perfect. Aici folosim teorema fundamentală a aritmeticii, care spune că orice număr natural mai mare sau egal cu 2 se descompune în factori primi în mod unic. Ca să fie lucrurile și mai clare, atât pentru tine cât și pentru colegii tăi, Marc, insistăm. Deci, x pătrat, când îl ridic, am niște numere prime. Ridicate la pătrat înseamnă că exponenții tuturor numelor prime sunt numere pare. Corect? Da. Bun. Y-ul se descompune într-un produs de numere prime. Z-ul se descompune în alt produs de numere prime, că n-au comun nimic. Și atunci când le înmulțesc pe Y cu Z, îmi apar toți factorii primi la puterile inițiale. Pentru că în membru stâng toți sunt la puteri pare, înseamnă că și în membru drept apar aceiași factori la aceleași exponenți, pentru că descompunerea este unică. Și atunci toți exponenții numelor prime care apar în Y sunt numere pare, toți exponenții tuturor numelor prime care apar în descompunerea lui Z sunt tot numere pare. Deci înseamnă că Y și Z sunt numere pătrate perfecte. Deci rezultă că Y-ul l-am notat cu M pătrat și Z-ul cu N pătrat. Acum, evident că o să-mi iasă X pătrat egal cu M pătrat ori N pătrat, deci X o să fie M, N, de unde rezultă că B-ul care e 2X
O să fie 2 mână și deja l-am găsit pe B. Sunt fericit, nu? Da. Mai departe, C-ul, dacă ții minte, era Z minus Y, deci o să fie N pătrat minus M pătrat, iar A-ul este N pătrat plus M pătrat. Da. M și N sunt și ele prime între ele, pentru că Y-ul și Z sunt prime între ele, pentru că sunt numere naturale, e clar că N-ul e mai mare decât M, și singura chestie care a mai rămas de spus, Marc, este de ce M și N sunt de parități diferite. Păi, în primul rând, nu pot să fie amândouă pare, pentru că s-ar divide prin 2. Și am spus că M și N sunt prime între ele și ele nu pot să fie amândouă impare, pentru că dacă ar fi impare, Z plus Y ar fi par, adică A-ul par, și Z minus Y ar fi tot par, adică și C-ul par. Și n-ar mai fi A și C prime între ele. E ok? Deci nu pot să fie simultan impare și nici simultan pare. Deci sunt de parități diferite. Și reciproca are loc, în sensul că dacă înlocuim A-ul, B-ul și C-ul cu valorile inițiale, se verifică imediat ecuația dată. Remarca cu care venim în completarea lecțiilor trecute, Marc, este dată de faptul că alegându-l pe N egal cu 12 și pe M egal cu 5, ce descoperim? Descoperim că B-ul este 2MN. Primul triplet. Adică, exact, bravo, 120. C-ul este N pătrat minus M pătrat. Deci este 144 minus 25, 119. Și A-ul este suma pătratelor, care este exact 169, adică chiar primul triplet al tăbliței Plimpton. Și fac această remarcă și datorită faptului că într-o lecție trecută noi am dat, dacă ții minte, Marc, infinitatea de numere pitagorice găsite de către școala lui Pitagora cu niște formule și alte formule date de către școala lui Platon. Și dacă ții minte că acest triplet nu apărea printre soluțiile care erau date de către aceea. Deci, cu alte cuvinte, nu era soluția generală. Soluția pe care am prezentat-o noi astăzi și care face parte din pregătirea Olimpiadei de Matematică pentru elevii care vor să participe, a fost dată de către Diofant, cam în secolul 3-4 după Hristos. Deci, distanța e de câteva sute de ani bune față de cam 700 de ani de la Platon până la Diofant. Diofant a fost atât de mare aritmetician, exact cum a fost Euclid în geometrie. E, după ce am făcut această teoremă, dăm peste un lucru remarcabil, și anume că, spuneam mai devreme într-o lecție trecută, că, și am repetat și astăzi, că pe tablița Plimpton 322, în scriere cuneiformă, avem exact 15 triplete pitagoreice. Pentru că generația voastră este legată foarte mult de calculator, pentru voi este o banalitate și chiar te rog și pe tine, Marc, în particular, să cauți pe net după lecție tablița Plimpton 322 și să îți apară exact lucrurile pe care le-am prezentat și noi astăzi, numai că sunt și fotografiile tabliței cu scrierea cuneiformă și alte explicații suplimentare. Foarte frumos. Și atunci am dat cele 15 triplete, N și M, care generează exact toate cele 15 triplete care apar pe tablița Plimpton 322. Și vă rămâne ca temă să verificați. Pe 12 și 5 l-am făcut adineauri. E prima linie, nu? După aceea, pe a doua linie, sunt celelalte două valori, 64 și 27 și așa mai departe. Și atunci, Marc, am pus mâna și le-am făcut. Și în felul acesta, dumneavoastră, aveți posibilitatea acasă să le verificați. La un moment dat apar 5, 4 și 3. Celebrul triplet 3-4-5 pe care îl știm de la școală încă din clasa a 7. Și aici v-am făcut aceeași remarcă că vă invit să verificați dacă tripletele care le-am pus pe ecran sunt care verifică teorema lui Pitagora și o să vă rog să faceți și cu mâna, nu neapărat cu calculatorul, adică un antrenament pentru examenul care vine. Evident că și calculatorul îl puteți folosi, dar e bine să-l faceți și cu mâna. Adică aveți două posibilități să faceți calcul. Problema următoare care am selectat-o pentru astăzi, Marc, este să se arate că pentru orice n număr natural, expresia e de n egal cu n pătrat minus 3n plus 1 pe lângă n pătrat minus 3n minus 3 plus 4 este un pătrat perfect. Eu am prezentat două metode. În metoda întâi, Marc, am observat că, vă dau ideea copii și ție, Marc, că dacă aveți de făcut niște calcule mai complicate,
pentru că sunt aici trei termeni de mulțiri cu trei termeni, deci două paranteze prin înmulțire, trei ori trei fac 9. Sunt 9 termeni de calculat, de găsit. Puteți uneori să sesizați că cele două paranteze seamănă foarte bine, nu? Adică, de exemplu, n pătrat minus 3n se repetă, se vede clar, nu, Marc? Da. Numai că în a doua paranteză apare 3, minus 3, și în prima paranteză apare plus 1. Și atunci mi-a venit, de exemplu, ideea ca să notăm întreaga paranteză a doua cu litera T, am și notat aici, și atunci înseamnă că prima paranteză devine T plus 4. Pentru că minus 3 și cu 4 fac plus 1. Și atunci expresia mea devine E de T, T plus 4 ori T plus 4. Prin înmulțire, T pătrat plus 4, T plus 4, care evident că este binomul, Marc, T plus 2 la pătrat. A doua. L-am renotat pe T ca fiind N pătrat minus 3N minus 3 și atunci este N pătrat minus 3N minus 3 și cu 2 minus 1. Totul la pătrat. Deci, într-adevăr, expresia mea este un pătrat perfect. În multe culegeri bine scrise de către colegii mei din țară apar astfel de calcule și atunci vă ușurează foarte mult metoda întâi. Metoda 2, printr-un calcul brut direct, se poate realiza și evident că prin înmulțire termenii se adună, apare această expresie de gradul 4, și care, de fapt, reprezintă pătratul unui trinom. N pătrat minus 3N minus 1, totul la pătrat. Noi am mai repetat chestia asta, Marc. Și anume că A plus B plus C, totul la pătrat. Este A la doua așa, plus B la doua plus C la doua plus A 2 AB plus 2 AC sau plus 2 BC și AC. E, dacă C trece în minus C, de exemplu, Marc, atunci avem A plus B minus C totul la pătrat. Și care este secretul? Unde vezi C, pui minus C. Nu? Da. Și atunci o să fie A pătrat plus B plus pătrat, B pătrat minus C totul la pătrat e plus C pătrat. E ok? Da. E plus. Da. Aici nu apare C, deci rămâne 2AB. Iar aici apare un C care devine minus C. Deci o să fie minus 2BC și minus 2AC. Bun. Și atunci îl vedem pe N la a patra. Deci primul termen ar fi N pătrat de încercat. De două ori produsul apare 6, deci e clar că e 3. Minus 3N. Și pentru că la sfârșit apare 1, l-am pus pe minus 1. Și îl încercăm pe acesta să fie pătrat perfect. Facem calcule și vedem că e ok. De acord? Da. Marc? Bun. Da, da. Exercițiul următor, să se arate că numărul 10 la puterea 2025 se scrie ca sumă de două pătrate perfecte. Ăsta e un truc de problemă de pe în clasa 6-a, chiar a 5-a. Deci scriem ca 10 la 2024 de mulțit cu 10, pentru că prin înmulțire exponenții se adună, da, Marc? Observăm că ăsta e număr par, deci o să fie 10 la puterea jumătatea sa, 1012 la pătrat, de înmulțit cu, iar 10 la celălalt scriu ca sumă de două pătrate perfecte. Cât este? 9 plus 1. Adică e 3 la a doua plus 1 la a doua. 4 plus 1. Și când le mulțim, avem 3 ori 10 la 1012 totul la pătrat, plus 10 la puterea 1012 totul la pătrat. Și problema s-a terminat. Referitor la a doua întrebare, să se arate că numărul B egal cu 9 la puterea 2026 se scrie ca sumă de două cuburi perfecte. Trucul e același. Observăm că 2026, suma cifrelor este 10, deci nu se divide cu 3 și atunci 2025, nu, Marc? Am luat un nou, un factor de 9, l-am pus separat. După ce l-am pus separat, observ că 9 acesta se poate scrie ca sumă de două cuburi perfecte, și anume O plus 1. Și atunci e 2 la a treia plus 1 la a treia. Și atunci mi-a rămas 9 la puterea 675 totul la cub, pentru că prin ridicare la cub exponenții se înmulțesc, plus de mulțit cu paranteza care este o sumă. Distribuind factorii, avem 3, 2 ori 9 la puterea 675 totul la cub, plus 9 la puterea 675 totul la cub. Și cu asta problema este încheiată.
puteți construi singuri, Marc, astfel de exerciții, nu? Gândindu-vă la anumiți factori care se scriu ca sumă de două pătrate sau sumă de două cuburi. În față puneți aceeași bază la o putere care e multiplu de 2 sau de 3 și creați foarte multe probleme de această natură. Și atunci, în continuare, vă las pentru acasă exercițiul 5, cu care o să mai revenim la calculele algebrice. E un exercițiu foarte frumos și câteva exerciții date ca exerciții propuse și care au și indicație pe care dumneavoastră o puteți găsi ușor. Cu aceasta am terminat prima lecție și vă mulțumesc pentru atenție și mulțumesc și lui Marc pentru sprijinul acordat. La revedere și mult succes!